În urmă cu 3000 de ani, satul Deir el Medina din Egiptul antic a găzduit o comunitate de artizani. Aceștia trăiau și lucrau împreună la impresionantele necropole din Valea Regelui. Totuși, noi dovezi demonstrează că înfrumusețarea mormintelor nu era singura lor activitate creativă. Imagistica în infraroșu a dezvăluit o serie de tatuaje pe cadavrele mumificate a 7 femei nestudiate anterior. Tușul cu diverse modele acoperea o mare parte din aceste corpuri. Potrivit antropologului contemporan, Anne Austin, de la Universitatea din Missouri, aceasta reprezintă o dovadă că, în Egiptul antic, practica tatuajului ar fi putut fi mai răspândită decât știam până acum. Lucrarea de antropologie a durat câțiva ani. Totul a început în 2014, când Austin și Cedric Gobeil au observat niște desene pe gâtul unei mumii feminine din Deir el Medina. O examinare mai atentă a arătat că semnele nu erau pictate pe piele, așa cum a crezut Anne prima dată, ci erau chiar tatuaje. Din fericire, astfel de tatuaje ascunse pot fi revelate prin tehnica fotografiei în infraroșu, care funcționează în lungimi de undă invizibile pentru ochiul uman. Astfel au fost revelate, pe una dintre mumii, circa 30 de tatuaje, mare parte dintre acestea fiind amplasate la vedere, pe gât, pe întregul spate sau doar pe spatele umerilor. Ce înseamnă asta? Că tatuajele nu erau executate de persoana care le purta, ci de o a doua persoană. În urmă cu doar un secol, un alt arheolog, de data aceasta britanic, pe numele lui V.M. Flinders Petrie, a descoperit instrumente de tatuaj la Abydos și orașul Gurob. Cercetătorii au stabilit că aceste instrumente au fost construite și folosite aproximativ în anul 3000 înainte de Hristos și, respectiv, 1450 înainte de Hristos. Trusa Abydos era formată din vârfuri de metal ascuțite și un mâner din lemn, în timp ce trusa Gurob conținea acești și alte instrumente din bronz. După cum arată tatuajele de pe mumii, se pare că tatuatorii acelor vremuri au folosit un pigment închis de vopsea, cel mai probabil negru, albastru sau verde, cu mici variații. Aceste culori simbolizează viața, nașterea, învierea, cerul și fertilitatea. Deși negrul, în zilele noastre, este asociat cu moartea și răul, în Egiptul antic acesta simboliza viața și învierea. Verdele era folosit de asemenea ca simbol al vieții, în timp ce culorii albastru îi se atribuiau fertilitatea și nașterea. De asemenea, arheologii presupun că arta tatuajului era îmbrățișată de femei în vârstă, pline de înțelepciunea vieții, care înțelegeau atât simbolurile, cât și semnificația culorilor. Dar ce forme își desenau pe corp oamenii de la vremea respectivă? Tatuajele găsite pe una dintre mumii erau foarte diverse, de la motive sacre, cum ar fi ochiul adjet, la babuini, cobre, vaci, gândaci, scarabei și flori de lotus. Această combinație ciudată de motive i-a condus pe cercetători la concluzia că femeia ar fi putut fi o vindecătoare sau o preoteasă, posibil și tatuatoare. După identificarea primei mumii tatuate, cercetările lui Anne Austin au continuat și mai frenetic. Astfel că în 2016 ea a identificat încă 3 mumii tatuate din Deir el Medina. Iar până în 2019, ea a lărgit colecția antică de corpuri mumificate și tatuate la numărul mistic 7. Alegerea simbolurilor, amplasarea și afișarea acestor tatuaje dezvăluie modul în care au fost folosite atât în practica religioasă, cât și pentru a sublinia identitatea publică permanentă a persoanei care îl purta, a scris Austin în rezumatul ei. Una dintre mumiile feminine studiate purta tatuaje de dimensiuni mari și pline de simboluri. Astfel, acestei femei îi se permitea să acționeze ca un lider religios cheie pentru comunitatea Deir el Medina. Tatuajele suplimentare găsite și analizate în timpul sezoanelor 2016 și 2019, folosind fotografia în infraroșu, indică faptul că la Deir el Medina au fost tatuate mult mai multe persoane decât ne imaginam. Această concluzie are o semnificație importantă. Deși există dovezi pentru tatuaj în documentele arheologice din Egiptul antic, acestea sunt, în primul rând, în artă și figurine. Mumiile reale cu tatuaje au fost identificate rar și cu dificultate, pe lângă cele 7 mumii tatuate din Deir el Medina, au mai fost certificate doar alte 6. Ce înseamnă asta? Simplu, că cercetările nu s-au bazat pe instrumente potrivite. În lume, mai există și alte mumii tatuate celebre. 2 exemple ar fi Fecioara de gheață siberiană și Războinicul fără nume.
Despre acesta din urmă, cercetările arată că și-ar fi pierdut viața acum 2500 de ani pe platoul Lukok. Potrivit antropologilor, tatuajele descifrate pe corpul său semnificau vârsta și statutul social. Cu siguranță, viitorul ne va revela multe secrete despre practicile de tatuaj din Egiptul antic. Cu siguranță, exista un număr infinit mai mare de mumii tatuate nedescoperite. Cine știe, poate că ele stau deja în muzee, așteptând să fie descoperite de un curios cu o cameră cu infraroșu.